Bun venit la Tarot Lovers, la etalarea Pick a Card, sau mai bine zis, alege o carte sau alege un pachet. Haideți să vedem ce avem pentru voi ca energii curente. Vom lăsa primul pachet să vedem ce avem pentru voi, cei care ați ales primul pachet. Ce avem pentru voi? Wow, aici este succes. Cu siguranță veți avea succes, aveți foarte multă creativitate, dar aici este vorba și despre cineva care ține foarte mult la voi și vine cu un mesaj de dragoste, iar aici este steaua, deci cu siguranță unii dintre voi veți avea un mare succes. Regina de săbii. Aici este o cooperare poate cu cineva, poate chiar cu partenerul vostru, iar aici este moartea. Primul lucru care vi se spune aici este să nu spuneți gândurile voastre la străini sau mai bine zis la nimeni. Mai ales dacă este despre o investiție sau despre ceva care voi doriți să o faceți, pentru că nu numai că va fi furată ideea, dar este o invidie aparte de a deveni de fapt steaua aceea pe care tu ți-o dorești. Și posibil pentru unii dintre voi chiar să investiți în ceva nou. Poate aveți o idee foarte bună pentru a face ceva. Iar atunci când am de-a face cu regina de săbii, să știți că aici aveți de-a face cu oameni din guvern. Și e posibil pentru unii dintre voi să aveți un mare succes dacă este ceva legat de un job la guvern sau poate ceva la care aveți posibilitatea să luați sau o investiție prin guvern. Ce avem aici ultima ca energie? 2 de săbii. Încercați să luați o direcție. Despre ce este vorba de fapt? Magicianul. Aici îmi dă ideea de scânteie. Ia vedeți, poate aveți probleme cu electricitatea sau chiar cu aplicațiile electrice din casă. Iar aici avem 8 de spade. 8 de spade, 2 de monede, 7 de spade, 5 de bute și 9 de monede. Foarte frumos. Deci, să nu vă fie teamă să investiți în ceva în care voi vă doriți cu adevărat, dar vi se spune din start să nu spuneți la nimeni ideea voastră, pentru că acea idee va fi furată și cineva va face același lucru și atunci nu va mai fi câștigul al vostru, ci pur și simplu va fi un câștig care se împarte. Dar cu siguranță aici aveți o energie extraordinar de bună, pentru că fie este un nou proiect, fie este poate binecuvântarea pe care o ai de la un profesor, felul în care tu îți faci activitatea respectivă și cu siguranță îți va aduce de fapt un succes extraordinar. Posibil munca voastră să crească mai mult, dar să știți că veți avea un mare succes. Să vedem aici ce avem. Să clarificăm ce vrea să ne spună carul. S-a întors de fapt.
Ce spuneam un pic mai înainte de ceva ce ține de electricitate? În primul rând aveți turnul și soarele. Deci, vedeți despre ce este vorba, pentru că aici vă arată un fel de Tesla. Și posibil pentru unii dintre voi chiar să aveți un ajutor major din partea unor oficiali, pentru că soarele ține de administrare publică, dar ține și de guvern. Soarele ține și de tată, iar turnul aici este cea mai mare surpriză pe care o aveți voi în viața voastră. Deci credeți și se va apropia acel ceva care l-ați așteptat poate de foarte mult timp. Și vedeți că vă dă deja mesajul. Știți, ziua soarelui este duminică. Și atunci este posibil să vină. Dacă este legat de un pământ, pentru că turnul este de fapt Marte, atunci înseamnă că este o combinație. Dar cu siguranță va fi o mare surpriză, ca un trăsnet. Regina de cupe. Cineva învățat, cineva care a trecut printr-o experiență și în momentul în care te apropii foarte mult de ceva la care ai învățat și înveți mai multe lucruri, atunci cu siguranță devine din ce în ce mai greu. De ce? Aici aveți cucuveaua. Semnificația acestei cucuvele este de fapt înțelepciunea și învățarea, o inteligență superioară. În momentul în care ați ajuns la stadiul la care știți și prin intuiție că puteți să faceți ceva mai mult sau vine cineva care vă ajută în acest sens, având în vedere că aveți și regina de săbii, atunci cu siguranță este ceva care se completează cu tine. Este o idee extraordinar de bună. Dar știți că în momentul în care aveți mult mai multă informație, vă vine un pic mai greu. Justiția și 2 de monede. Un echilibru extraordinar aici. Justiția vi se face dreptate în ceva. Să vedem aici ce avem. Regele de bâte. Dacă nu sunteți într-o relație, să știți că relația respectivă, ceva care se ivește acum, va fi un nou început pentru voi. Este nu numai o cooperare între voi, este iubirea adevărată. Și asul de bâte, asta vă spune aici, cu multe mesaje și posibil să fie ceva care renaște din nou cu voi și prin voi. Foarte frumoasă etalarea voastră. Undeva trebuie să ne oprim să mergem la cel de-al doilea pachet, dar cu siguranță aici se întâmplă ceva magnific. Ce avem aici? Să vedem ce avem aici pentru voi. Steaua. Cu siguranță este o oportunitate pe care n-ați mai avut-o niciodată. Sunteți optimiști, sunteți puternici, aici puteți să mutați munții. Deci, totul este posibil atunci când crezi. Foarte frumos. Mergem la cel de-al doilea pachet. Și am ajuns și la cel de-al doilea pachet. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem aici pentru voi? Care sunt energiile voastre? Ce ar trebui să știți? Prințesa de săbii. Aici este o informație foarte importantă.
8 de monede. Este ca și cum cineva îți ghidează de fapt drumul către ceva mai bun. În primul rând, poate fi chiar studiul tău sau ceva la care tinzi să studiezi. Și poate că este chiar o situație profitabilă de a face un curs prosper pentru tine. Cavalerul de cupe. Aici este ceva care vă place. Dacă nu este cineva care intră în viața voastră, atunci înseamnă că poate fi de fapt un job care vă place. 2 de bâte, 6 de săbii. Aș spune că următoarea perioadă, liniștea voastră, pacea mentală este numai în momentul în care toate sunt puse la locul lor. 2 de bâte și 6 de spade. Voi, liniștea sufletească, vă găsiți nu atunci când vă plimbați dintr-un loc în altul, ci pur și simplu să așezați totul, să nu aveți nimic deranjat, să zicem, în casă. Deci veți petrece foarte mult timp făcând lucrurile care trebuiau de fapt puse la punct de ceilalți membri de familie. Și fiți atenți la deciziile pe care le luați aici. Pentru că nu-ți dorești să iei decizii. Chiar mi se întorsese acum îndrăgostiții. Nu-i nimic, au intrat. Să nu iei deciziile respective prin emoție. Iar aici prințul de cupe. Vedeți? Cavalerul și prințul de cupe. Șase de cupe. Foarte multă emoție. În același timp este o situație profitabilă poate pentru munca ta, pentru ceea ce tu dorești să-ți completezi în planurile tale, să faci ceva, dar în același timp este ceva, un nivel emoțional extraordinar de puternic. Și aici înseamnă că deciziile pe care le iei nu sunt bune. Pentru că 6 de spade îți spune că este un stres acolo și trebuie să treci peste ceva. Vedeți voi, întotdeauna când schimbați ceva în viața voastră, este ca și cum se arde ceva. Vă detașați. În momentul în care voi acele lucruri nu le ardeți, folosind ardere ca metaforă. Deci nu doriți să pur și simplu să ieșiți din acele lucruri. Am să dau un exemplu. Posibil să fi trecut printr-o relație în care ai rămas foarte dezamăgit. În momentul în care tu vorbești cu ceilalți din jurul tău sau te plângi de relația respectivă, asta nu este o ardere. O ardere este să înghiți prin tot ce ai trecut, să treci peste. Suferința ta este poate emoțională prin plâns, dar o perioadă scurtă de timp, după care nu îți dai voie tu însăși să fii nefericit pentru așa ceva. Și atunci tu trebuie să te detașezi. Vindecarea, 6 de spade, vindecarea înseamnă să mergi la un alt nivel. Detașarea respectivă. Și asta vreau să-ți spun aici. Deciziile pe care le iei, dacă ești ghidat de cineva care îți vrea binele,
este timpul acum să te detașezi ceva atunci când vrei să urci. Este ca și cum ați fi acum astrologic în casa 8-a cu foarte multe turbulențe, parcă numai vouă vi se întâmplă lucrurile respective, dar în momentul în care nu ardeți acele lucruri, nu puteți să mergeți în casa nouă. Este ca și cum ai fi într-un aeroport, ai nu știu câte bagaje și nu ți se dă voie să mergi, să urci în avion, pentru că ai voie numai cu minimum de. Și atunci trebuie să curăți ceva. Sau să lași ceva. Dar lăsând înseamnă că nu te mai întâlnești cu acel ceva. Și că nu vociferezi după 10 ani. Asta înseamnă că nu te-ai vindecat. Pentru că aici aveți un 6 de cupe și e ceva din trecut. Și posibil pentru unii dintre voi să fiți ajutați de membrii de familie. Pentru că 6 de cupe are de-a face cu familia, prietenii vechi. 7 de spade și o întâlnisem 7-le ăsta de spade și la primul pachet. 5 de monede. Încercați să nu cheltuiți bani degeaba pe lucruri care nu le folosiți. Împăratul. Mai bine controlează-te, fii ferm și încearcă să te menții. 7 de spade, asul de cupe și 8 de spade. Poate că dorești să faci cadou cuiva, dar nu este tocmai ce trebuie. Sau, mai bine zis, nu învăța pe alții cu ceva la care tu ar trebui să-ți permiți ție să-ți cumperi. Dacă vrei într-adevăr să te simți bine, atunci ce-ar fi să te comporți cu tine ca și cum ai fi împăratul? Și atunci vor veni și acei 9 de monede. Și posibil unii dintre voi chiar să aveți de-a face cu un nou job. Este de fapt să vă hotărâți. 6 de cupe, din nou se repetă 6 de cupe. Intră cineva în viața voastră cu siguranță, pentru că aveți și 2 de cupe, 6 de cupe de 2 ori. Sau posibil să fie chiar întâlnirea cu cineva din copilărie. Diavolul, o atracție erotică și o chimie, o alchimie foarte puternică. Ia uitați, intră cineva în viața voastră. Trebuie să luați o decizie. Pentru cei care sunteți cu o anumită persoană și sunteți nefericiți, în momentul în care voi deja ați activat dorința respectivă, să știți că universul începe să vă oferă. Dar dacă voi nu sunteți pregătiți, atunci veți suferi mai mult, pentru că veți fi între ciocan și nicovală. Deci, norocul este aici, va aduce ceva extraordinar de frumos. Pentru cine nu se aplică doiul acesta de cupe, poate fi o asociere cu cineva sau poate fi un mare noroc, pentru că aveți și roata, ceva care va aduce din trecut. Se repetă ceva. Karmic se repetă ceva. Iar aici, îndrăgostiții, decizia pe care trebuie să o luați. Deci, foarte atenți la ce decizie veți lua, pentru că acea decizie poate fi ceva care vă rănește, poate fi ceva extraordinar de bun, dar veți trece printr-o perioadă de vindecare, după care vă reveniți din toate punctele de vedere, pentru că aveți împărăteasa. Și uitați ce frumos este atunci când avem împărăteasa și împăratul. Perechea ideală se manifestă imediat cu acest cavaler de săbii.
Este ca și cum ar trebui să treceți prin ceva pentru a vi se oferi altceva. 2 de primăvară. Decizia. Ce decizie veți lua? Prințul de primăvară. Cineva care pur și simplu vă ajută sau vă împinge de la spate, vă dă un șut, numai să faceți o acțiune imediată. Pentru că aici este o relație pasională, aici este un succes care vine în viața voastră, dar vă spune să acționați imediat, nu mai stați pe gânduri. Numai bine, la revedere și ne auzim!